Suntem un grup mare de excursioniști aflați în vizită în satul Brateiu, unde trăiește o cunoscută comunitate de romi căldărari. Dorim să vedem îndeaproape talentul acestora și printr-o fericită întâmplare intrăm în contact cu renumitul Traian Căldărar, care ne invită chiar acasă la dumnealui. În drum spre el, admirăm casele vecinilor și apoi facem cunoștință cu cei mai tineri membri ai familiei. În stradă răsună vocea unui negustor ambulant de legume. Intrând în gospodăria lui Traian Căldărar, suntem uimiți de palatul care se conturează. Descoperim un om simpatic, stilat, inteligent, umblat prin lume, cult, cu umor fin și care ne-a câștigat de la primele cuvinte. Din discursul său referitor la viața și condiția romilor căldărari, prezentăm doar câteva idei. Străini din toată lumea. Vă mulțumesc din suflet, mi-ați făcut bucurie că văd un autocar de români din România să vină la Bratei. Din Neamț? Wow! Și nu vă este teamă. Cred că majoritatea din dumneavoastră cunoașteți, sunt Căldărar Traian. Sunt rom căldărar, tradițional, așa cum îmi spun, îmi place mie să spun. Și trebuie să vă spun că e o mare bucurie și o cinste pentru mine să împărtășesc cu dumneavoastră anumite lucruri care probabil că le-ați știut sau nu le-ați știut. Căldărarii, noi, am rămas în prelucrarea metalelor astea, cupru, alamă, ceea ce m-a făcut pe mine foarte faimos până în momentul de față a fost meseria pe care o duc mai departe. Atât de departe am dus-o până la marginile pământului. În 2006, când am plecat pentru prima oară în Statele Unite, mie nu mi-a fost rușine și nu mi este rușine niciodată să mă dezic de ceea ce sunt. Pe mine o să mă vedeți întotdeauna cu pălărie în cap și îmbrăcat așa cum o vedeți și pe soția mea cu rochii lungi, că suntem în România sau că suntem în afara țării. Pentru că asta face parte din viața noastră de zi cu zi. Noi nu ne-am dezis, nu ne-am ascuns niciodată, ăștia suntem și cui le place de noi, e bine, cine nu putem să trăim din părerile oamenilor. Noi avem anumite principii după care ne ghidăm, avem anumite valori în care trăim și asta pentru noi sunt mai mult decât viața. Pentru mine țara asta, vă rog să mă credeți, este acasă. Comunitatea asta este viața noastră, e legată de familiile noastre, de copiii noștri, viitorul copiilor noștri este aici, adică totul este aici, la noi. În prima fază pe care am putut să o fac este că am scris cartea, personal am scris o carte despre limba mea, limba. Pentru că un popor când își pierde limba și-a pierdut identitatea. Anul trecut, vreau să mai spun și asta, în 10 octombrie, Guvernul României, prin Ministerul Culturii, m-a recunoscut la vârsta de 47 de ani tezaur uman viu. Mi-a dat un statut pe care sunt mândru și e o chestiune pe care mă responsabilizează, nu mă umflă de mândrie, mă face responsabil ca copiii ăștia care vin după mine să le dau o meserie din care au trăit bunicii și străbunicii noștri, care măcar că a fost o meserie pentru care unii au plecat în pușcărie, da? După această lecție de viață, domnul Traian Căldărar ne invită în ceea ce probabil este atelierul său pentru a ne prezenta din lucrările sale și promovarea lor pe internet. O comunitate întreagă pe care noi trăim doar cu meseria pe care o vedeți că o fac aici și sunt multe alte produse, cazane de rachiu sau dacă o să intrați pe TikTok-ul meu sau pe Facebook o să găsiți acolo foarte multe produse. Sunt multe lucruri în meseria asta care oamenii au văzut-o și au zis, băi Traian, dar cum poți să scoți un ibric de cafea dintr-o bucată? Și le-am arătat din ziua în care am băgat foarfeca în tablă și până în ziua în care am terminat un ibric de cafea, că și-au dat seama, erau convinși, da, într-adevăr, este un ibric dintr-o singură bucată. Lucruri pe care dăinuiesc. Am făcut multe lucruri design. Nu m-am dus doar pe lucrurile clasice, ci sunt și lucruri de design. Adică m-am făcut o cadă, de exemplu, o cadă de baie care a ajuns în Italia. Am făcut un set de
căni cu ibrice și așa mai departe, care au ajuns pe masa șeicului din Dubai. Am foarte multe produse care au ajuns până prin Marea Britanie și dincolo de ocean. Sunt și alți băieți de la noi care au lucrat cu mari designer din alt foarte cunoscuți, care au trecut pe la Brateiu. În timp ce Traian Călderar povestește, tot mai mulți dintre noi se îndreaptă spre expoziția cu vânzare de pe prispa casei. Dacă vreți să cumpărați, hai să cumpărăm. Un cazan. Piesele sunt expuse și vândute de o doamnă drăguță și amabilă, din ale cărei vorbă reiese că ar fi chiar sora lui Traian Călderar. E aceeași. E aceea. Cuplu. Eu am câteva piese, dar Dacă vă interesează, mai negociem la preț, la orice noi negociem. Noi am lampa lui Aladin. am fost plecați, plecați la Muzeul Astra din Sibiu. Noi suntem invitați și pe 15 august avem acolo la... Ăla e un fel de inox, dar e pentru tămâie făcută. Tămâie. Cât e aia? Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Astea sunt foarte frumoase. 50. 5 lei. Cum 5 lei? 50. 50, da. Și astfel se termină mica noastră incursiune în viața romilor călderari.